Bine, acum după gât. Sau ce are? Ai pungit la urechi? Are ceva problemă cu urechile? Unde? Aici așa, dacă nu știu. Nu știu, mi se pare că e ceva umăci, de-aia am zis. De la nu știu. Cum să nu... Cum? Cum o cheamă? Maia, Maia? tu nu știi cum o cheamă pe mama la... Ce faci, fetița? Ce faci? Ce faci? Maia? Și asta n-ai treabă cu ea așa. E mult mai cu minte în puii mei. Bun, acum, na, așa sau să obișnuiască. Știți cu mușcatul, mă. Știți cu mușcatul. S-a jucat. S-ar juca și ea cu nimeni. Miroase. Să-i tăi, mă. Deci să ta mă enervat. Nu, pune-te pe ei, vacă. Da, las. Îi trece. N-are. Să vezi, mă, când îl cer, mă, cum să apucă de plâns. Da? Stă într-un colț acolo. Asta e să vezi cât e de nebun. Latră când îl cerți. Latră pe tine, dacă nu-l ceri urât, știi, latră și eu să se dă la tine, să te muște, să te... Nu decât te joci cu el, știi? Bele, Vlad. Și se joacă și ea. Eee, scroafă că te-i prins, nu știu. Bine cât arătuțele. Din ce rasă faci parte, bă? Tutoasă. Mă neroadă. Dar și mai revine, nu? Păi nu vezi cât s-o îngrășat? Clar că o slăbesc câinii. Lasă-l clență înăuntru. Ce ai, mă? Ce mai sperie? Uite, uite-te la ea. Nu, mai gădăi. Mă, îmi calci câinele, mă. Am că pe fiul său. Chiar sub. Să-l sub. Scoate. Nu-l lasă în iarbă, aia și-am bucurat în iarbă. Nu-l lasă deloc în iarbă, să-mi frică să nu ia păpușă de aia. I-am dat o pipetă de aia, știi, cum am pus acolo după gât. După cât îmi ia cu baie după aia? Nu i-a făcut baia 2 zile. M-am zis să nu fac baie, dar nu, nici cu șampon, cu spray de la nu i-am dat, știi? Și după 2 sau 3 zile l-am spălat cu spray de la și l-am șters. Și baia i-a făcut acum o săptămână, nu? Nu e o săptămână. Da, știi ceva. Asta când se trântește. Trebuie piarbă să te vălească. Scoate. Ah, Lasă-l. cum nu? Taci mă din gură, lasă să-l clență-ne. Nu pot să-i fac altceva. Știi și el de Nu frică. știu. Șez. Dar nu sări pe mine. Să nu mult. Da, să se filmează. Dar nu mai stau. Hei! Da și mie. Tyson! Tyson! Îi prinde din joacă, mă, ca și cum mi-ar scărpinea ceva. Crezi că n-am filmat niciodată cu telefonul ăsta? Vezi, o știu când e, bai. Treci, mă. Asta și repede să nu știu. Mă, ce faci, mă, îl muși de țâșca. Uite cum fuge. O, ce fuge de ea, uite. Tyson! Dacă... Lasă. Merg ei la ea, mă, știi? Că tu degeaba ai zice, că uite, te iei mici. Știi ce aia.
Dar se joacă și ea. Da. Ani, ăsta spot stă, are treabă. Dacă scheaună. Are, uite ce tare. Opa. Dacă scheaună îl lasă, știi? Bobule, hai să mergem. Face acum, mâncă ăla și n-are la el. Și ăla se trage, nu? Și lasă să mănâncă. Ce să trage și lasă pe el și la apără. Hai că dai pantalonul, stai aici. Cum o zări peste ei? Ce tare a fost! Spot, aici. Bă, aici am... Cât timp faceți până acolo? Vreo 5 ore, mai bine. Da. Că ne mai oprim. 6 ore. Mișoara. Lugoj. Lugoj. Acum? Da, da. Tyson! Hai că opresc. Și stăm mașina atâta timp.